Primăria Municipiului Rădăuți anunță că începând cu data de 16 noiembrie, între orele 12-14, se distribuie pachete cu produse alimentare pentru persoanele singure și familii care primesc ajutor social și pentru familiile beneficiare de alocație pentru susținerea familiei. Distribuirea pachetelor se va face în limita stocului disponibil până la epuizare. Distribuirea se va face la depozitul din parcarea blocurilor turn, în spate la CEC. Persoanele care se prezintă pentru a lua pachet trebuie să aibă la ei cartea de identitate.